intrat aici. 324 băiatul care am dat testul de acum, dacă mai înjur la test, o să vorbesc cu. Mă auzi? Da, Ce grad ești? inspector. Vezi că ăla m-a înjurat la test, a dat MTT-ul, n-a știut nimic, n-a știut nimic, îmi zicea la așa, după aia dau radio și îl întreb cum anunți pe stație dacă ești în căutare de patrulă și știu că la întrebarea asta dacă răspunde 505 am nevoie de un 10-8 sau parcă da, 10-8 a zis, știu că trebuie să-l prinzi direct, am dreptate? Depinde de instructor. Păi da, și l-am picat și a zis da, hai, du-te în pula mea, mai pe scurt. Mamă. Hai, eu. O să-l anunț pe 00.